Te mai botez? Stai seama! Hai, copii! Hai, Cristi, și! Bravo! Hai, Justine! Și! Stă la poartă, Luca! Justin! Bravo, Luca! Bravo, ați pregătit! Foarte bine te-a centrat! Bine, Cristi! Da, Justine, da! Da, Fabi! Da, da! Hai și plec! Nu mai căra, Justin! Hai! Hai, podaș! Și! De la poartă! Matei, ai fulat! Matei! Bravo! Hai, Cristiano! Acolo, Fabi, bine! Tacă mingea! Mai departe! Stai, cliente, stau aici! Cristi, mai aproape de el! Nu te joci, băi, stile! Hai, Justine! Justin! Haide, mai bine! Bagă la activare! Și pe Ianis și pe Lucas, da? De acolo mă să mai patru aici. Hai, Fabi, hai că e bine, da? Ia uite-te, acum ăsta aici, de acolo. Intră-vă podați și pe ei acolo. Matei, ia de ăsta, pleacă. Intră tu, Cristian. Da, Matei, da. Da, Lucas, spune fi. Da, bravo. Lucas. Aia mai dat până acum? Păi nu, mă, e o greșeală. E manevră. Da, și ești, haide! Da, Isti! Cu el, Matei, cu el, fără faul! Hai, Stile, haide! Da, Matei! Da! E ușor! Bravo, Matei! Matei și Cristiano! Salut de la foto! Luca! Pot balconă? Dani! Ți-ar place și ție? Să uite așa, nu respiră. Hai, săratul nu-i tu, nu? Săratul duric. Acolo, Fabi, bravo! Da, Fabian! Ciclo! Și, hai, Fabi, sus! De la fotbal la visul, da? Ianis, Vieru! David. Da, stai! Hai, Ianis! Ai rămas acolo. Matei, la bară, marcați restul! Lucas, pat! Așa! Hai, Anis, iei fața, da? Te duci cu el! Sări, stai, Lucas! Hai, Cristian. Direct! Cal! Deschide! Fabian! Sări, Fabi! Hai, hai, Stile, pleacă! Direct, atacă Uite ce mingea! dai la bătaie, băi. Da! Dă jos. Așa e, nu lăsa să cadă, da? Hei! Intră, băi, Cristian, și tu puțin mai aproape Hai, aici. Stile! Nu facem. Hai, Fabi, da! Da, da, ești sus! Cal, hai, Răzi! Hai, Răzi, prinde-o! Mai devreme am zis cu Răzi! Cristian, tu coșocarul, Ianis! tot înunere în Lasă să față. iasă Hai să să vină. calmă puțin să jucăm. E și acum. Că tot dați în față atâta.
Nu ies 100, de-aia. Nu știi. Ai venit până acum. Da, bate el. Matei, dacă tu bațea, pleacă-mă acolo. Cătușă, Matei. La poartă, Iustin, dă-te în parte. Vine la tine. Cristi, da, Lucas! Da, Lucas! Da, Lucas! N-are unde, n-are. Scoate-l. Da, Lucas, da! Da, Fabian, și! Hai, Iustin, acum urcă. Avem 3 șuturi aproape de poartă. Bravo! Până la urmă aici la un moment dat. Lucas, atacă mingea! Dașcă! Cine a sus? Poate să facă ei. La un moment dat. Bravo! Iustin! Margine! Ianis! Ianis! Hai! Bine! Tu mai departe. Nu se întoarce. Care e offside acolo? Stai aproape! Lasă-l! Da, mai repede! Poți în exterior! Când ai avut-o, n-ai dat! Deschide! Deschide! Hai, Fabi, bravo, Răzi! Chiar Cristi! Și dă! Da, bravo! Aici tine, te prinde cu spatele! Hai să mai sus! Fabi, Justin! Justin! Fabi! Matei, te retrag cu fața la mingi, mă. Vezi unde bate, da, acolo, bine! Bine, hai, ține Te acum. podați, urcă Hai, și Iani, gol! și! Care e? Să joci la divizia 4. Bine. Da, Ia, treci podașcă, fundaș, cojocarul, urcă mijlocaș de bandă aici, cum să treci în centru. Lucas! Justin! Aici supraveghește, știi? Calm. Lucas, centru acolo! Prea mult, Iustin. Lângă tine. Bravo, haide, sus! Hai, nu-i nimic. Nu-i nimic. Hai. Fața la mingi. Urca! Bravo, Ianis! Pe lângă el, Da, fă-mă, și la tine. Hai mai repede! Bravo, Justine! Bravo, copil! E obosit după ziua de ieri. Pleacă! Deși vreau și Hai, Fabi, mișcă-te! Caută loc! dacă ei Dai, știi! sunt obligați să aibă tineret, Te oprești! Dai, Isti, pune corpul și tu, da? Hai, mă, Fabi, nu mai îți mai fie teamă! Haide, gata! Hai, Ani! Hai mai atent copii, haide! Hai, Matei, fața la joc! Încearcă sus pe Lucas! Lucas! Fabi, pleacă spatele lui Lucas! Dacă ți-a dat. Și, ia uite, haide! Ce O, faci? da! Ce mă pierd? Hai, sus! Bro! Hai, Ani! Da, Cristi! Așa? Frumos au jucat. Ianis! Lângă linie acum. Cristi, când te-au pierd și nu mai poți alege. Șor, joacă. Hai, nu lași! Nu se toace! Intră în el. Așa, Lucas! Hai, Fabian, sus! Mai sus, ieși! Bravo, uite ce... Vino aici, la margine! Ce zici tu, mă? Așa, la ora 1 s-a duc. Dumnezeu. Hai, nu schimbă viteză, nu schimbă deloc. Aleargă ușor, așa, la mișto. Pune-mă capul ăla! Bravo, scoate de acolo! Dă-i-o, bă, Matei, băi, băiatule! Fabian, te opri! Bă, mingea și calmează, așa, bravo! De ce te complet? Mai sus! Mai sus, Lucas! Te vă strige centru. Ianis, în spatele lui, Ianis! Dă-i, Bravo, Matei! încă o dată. Bravo, Matei! Ieși! Prinde-o! Joacă repede, desfă la margine! Cristian! Pară ca arunc! Da, Isti, da, și du-te, Isti! Du-te, Istine!
acolo, Isti. Da, Fabi, sus. Lasă-te, Matei. Luca, centru. Hai, Fabi. Nu se primești, stai departe de adversar. Hai, Fabi, Nu se primești, așa. Merge urcă centru. Lucas, centru. Ești la primit. Da, Matei, urcă. Inimioară, roșu și roz. Da, Luca, și. Fața porții. La mulți ani, da? Bravo, Lucas. Strânge, David. Iani. Ieru. Atent. Fiecare gol. Luca, ești puțin mai în față, nu mai sta pe nimic. Atacă mingea pe lung. Și atacă, haide! Da! Și! Bravo, Luca. Simplu, Matei! Cristian. Coboară, Isti! Aș! Bravo, copile, da! Da, Iani, da! Hai, Poda. Bravo. Bravo, Cristian. Iani, salut, Aveți bravo! pe dreptul să-i o dai așa pe aici. Respiră. Bravo, Iani, bravo! Da, Fabian, acolo! Da, Cristi! Da! Matei, termină cu chestia, mă, tata, mă. E prea aproape de tine. Tu stai cu mâinile pe lângă port. De acolo pleci, Iani, da? Iani! Aproape de el. Iani! Haide, ia-ți omul, așa. Atacă mingea! Hai, Cristi! Da, și! Băi, Luca. Te băgați cu Iani, mingea, bravo, așteaptă. Iusti! Dă direct, dă direct. dacă- Vino, vino! Bravo. Da, da, Luca! Bravo, amândoi, la loc! La loc, coboară! Bine, Istine, bine bătut! Stai, stai! Nimic, la loc, bravo, Iani! Urcă David. Gojor, urcă mult. Urcă David, scapă de adversar. Mai sta lângă el. Stăm bine, Matei, da? Iani! Uite Rafa la spate, uite, joacă mă și stătea la voi și așa Hai, nu mai e Rafa! mâna. Țineți omul, Ianis. Nu-i dai centru. Sări! Amândoi, vorbește! Simplu! Bine. Nu lăsa nici să cadă, Cristi! Simplu. Hai, du-te, du-te, Cristi, du-te. Calm. Bravo! Concentrat! Coară că aruncă. Joacă pe Isti! Coară Cojo. Pleacă, pleacă. Hai, Isti! Da, calmă. Da, copile, haide! Calm! Auzi, dar dacă bărbatul ăsta a făcut torta Zanchi, nu-ți prima dată pe Așa, dar nu te arunci jos să apăi. Băi, Fabiane! Simplu. Așa să se bate, Simplu. băi, Fabi! Lasă-mă că Băi, bate bătăriți bine! picioarele, bă, alergați, băi! Băi, Stine! Bate-mă cum ți-am zis! Păi eu Fabi! n-am ales premiile Ce face David, contraatac? scapă de el, nu mai sta lângă adversar. Hai, te ajută. Bravo, Simplu! Rafa. Singur. Joacă, Fabi, haide! Ia uite. Centrez. Ai, doamna doctor, n-are spray sau nu? Fabi! Haide. De ce nu-ți faci în asta? Da. David, nu mai sări. Era departe de tine, Fabi, da? Sări! Fabian! Da, Fabi, sări! Și... Calmi-ani! Mai atent, te cuță, nu te mai gândești. Ce, bă, așa, așa afară. Da! Hai acolo! Ești! Da! Hai, Luca! Pleacă. Uită-te! Da, Matei! Început de bine, băi! Dacă mă stai de jos. Hai, Matei! Bravo, Matei! Nu s-are prea. Stai aproape acolo. Hai, Rafa! Bravo. Încă o dată, Matei. Ușor. Ce repezi, Matei? Încă o dată, Matei, nu se întoarce. Hai, ce? Hai, mă! Hai cu jos! Cojo, de ce nu dați în prima? Pleacă, Istine. Așa! Acum ai văzut, filia dragă! E lângă tine.
ai văzut? Hai, așează-te! Care linii, mă, că n-are omul linii, schimbăm când vrem. Nu, schimbăm când vrem, mă, ia și joacă. Nu e cu linie. Cu linie, schimbăm din mers. Păi și nu ți-a zis, nu ți-a zis. Și aici oricum la Nu e obligatoriu. Pleacă de lângă el. Te vă spun. Hai, atent, Anis, atent! Iuste, atent! Nu-i dai centru! Singur! Ești? Lasă, lasă! Hai, Matei! Matei, desfă! Desfă! Matei! Da! Ai dat rău! Ia, verițești toți, verițești toți. Da? Nu, ce e, aud. Ei au, Abi, ei batal. Dar nici noi e mici, nu? Dacă am scris o grup că nu poate să... Hai, Davide! Urcă la alu! Aule, cum mai comor așa? Ce? Ăștia sunt. Da, Lucar! Ăștia joacă și la ea mici. Nu știu ce, care-i problema. Nici nu face. O să ajungem să-și face teren. Să-și face teren tot la piața Moldovinilor pe acolo. Are și sonor, nu-i problemă. Singur! Bravo, bravo, Matei! Și Raimond! Mergi acolo, Raimond! Hai, Anis! Raimond! Toate, băi, dacă ești tocat acolo. Raimond! La tăbări tare. Cristi! Justin, pune pe tine! Pune bluză pe tine, ce? Pune geacă! Ieși, hai, da, da! Alu, urcă-mă, du-te mai încolo. Nu-i dai centru. Băi, Iani, sau acolo, băi, Iani. Deci 5 minute stăm în aut tot aici. Pe picior Adnan. Păi Adnan. Schimbă partea! Velea mai coboară. Stai, Schimbă Raimond! partea, mă, că am vrut să schimbăm Velea, partea. când e mici, el tu coboară mult să poți să primești, să mutăm dincolo odată jocul ăsta, că jucăm numai aici. Calm! Băi, nu mai lăsam afară, ia-o și dă-o dincolo. Hai, Ianis. Davide, da! A, băi, Ștefan, Haide, mă, că stai prea. Băi, Ianis, să te dea. Ieși! Hai, mă! Hai! Haide!
ăsta e 8. Mă lăsați să dea la poartă, băi, Ștefane! David, botați pentru Ștefan, rămâi acolo, lasă-l pe Luca! Ștefan! Care arată? Stai mai sus! Da, da! Iani, strânge cetul, strânge cetul! Iani, strânge mai mult! Hai, Ștefan! Greșește degajarea ceva! Hai, Raimond! Hai, Raimond! Matei! Matei Geaca! Ia, David! Stai că mă pot. Rupe-l! Rupe-l! Hai, Raimond, pune piciorul! Haideți, bă, cum trece așa ușor! Băi, Raimond, nu pierzi mingea acolo! Da! Da! Hai, Davide! Vezi, Darius, că Hai ești la pe nou! acasă! Stop, stop! Tomi, ai grijă acolo, da? Pleacă Darius. Hai, Nicu, ajută! Nu mai poți să o bateți, dă-o puțin mai în teren. Darius, ce cauți mai aici? Lasă-l să sală! Bravo, e, băi, nu te ridică piciorul, băi, nu te uiți, dă de pe picioare, dar cu capul. Hai, Davide, dă-i-o! Dă-i-o! Da, David! Dă-i, Ștefine! Hai, Nicu, urcă! Tomi, Hai! Tomi! Hai, hai, hai! Spatele tău! Da, Hai, Nicu, coboară! jucați amândoi! Băi, forțe! Haide, Hai, că Nicu, mergi! dă! Bați de la linie de acolo. Dar bat ceilalți acum. Bat ceilalți. Poți, bă, să faci un aut! Mai jos, Nicolas! Așa, bravo, Tomi! Dă-ne, dă-ne! Bravo, sus, sus, Adan! Hai, Adan! Hai, Ștefan, hai, e a Adan, ta! sus! Dar, mă, cu capul, unde ridici piciorul? Raimundo! Bravo, Raimond! Da, Raimond, haide! De acolo, mă, era. Bas! Nu vrea de când Bravo, și David! era picior în teren. Hai, Raimond, mai bine! Mai da, băi, Adriani. Coboară bine! Hai, da, hai, Darius. Hai, că v-am Pauta. Bravo, băi, Ian! Că bă, Darius! Ești corpul ăla, că ești de două ori cât ăla! Da, Davide! Da, David, du-te peste el, haide! De ce te-ai grăbit să le pui? Bravo! Haide, bravo, Adrian! Hai, Edi! Tomi! Hai, ne ducem parte! Du-te, Iani! Dreapta, Adriane! Acum, bravo, Iani! Bravo, Iani! Fă! Așa, bravo. Aproape de el, Ștef! Hai, Edi, Hai, Ștefane! Asta este. Simplu! Simplu, Tomi! Ești de acolo, hai, Iani! Hai, Iani, urcă! Nu. Nimic. Bravo, Dominic, așa! Foarte. Raimond! Uite, la lui, hai la lui! Bravo, Raimond! Ștef! Duce Raimond! Nu mai Ștef, Ștef! Nu vreau să mai văd acolo! Matei Geaca! Du-te cu tata lui Edi, care e la mașină. Du-te cu el. La post, dă el. Ștef! Rămâi în fața lui Luca! Ștef! Adnan, mai sus! Edi, dă de acolo! Adnan, aici, da? Ștef! Adnan, aici! Acolo! Urcă Darius, lung de linie mergea, Sava! Uite, schimbă direct! Bravo! Direct! Da, Doamne! Hai, Ianis! Hai, Eric, haide! Hai, Eric! Nico, mai atent ca să leacă. Hai, hai, hai! Hai să ne apucăm. Mai aproape de el! Deci acum nu jucăm? Haideți, bă, dincolo! Că bine! Hai, Bravo! Dai bine acolo, Dominic! Hai, hai, hai!
Ia-ți om. Eric în spatele tău, ia-l tu pe ăla, așa. Hai, du-te, domnule! Ia marcaj aici! E offside, domnule. Hai, Ștefan! Offside. Ia marcaj! Hai sus, scoate-i! David! Tomi, joacă cu răznici, dă înapoi! Dă înapoi! Mai repede. Bravo! Și joacă pe David! Da, sus! Singur! Urcă, Ștef! Hai zi, Adrian. Urcă, Ștef! Adriane, ce dai mă? Ia-o tu cu tine. Bravo, băi! Ce bine a dat. Bravo, da. Acolo, bravo, Adrian. Ștef! Preluare, când Hai, mai faceți bine! preluare și te să urci. Bravo, Dominic! Domi! Lucas! Rămâi tu! Domi, acolo! Bravo, dar nu-i nimic! La loc, ne așezăm, haide! Hai, față, David! Da, Ștef! Bravo, Ștefane! Eric, aici! Eric, gol! Hai, plecat de jucător! Eric! Vină-mă mai Hai repede! puțin mai repede, că toți stăm în tușă. Asta și toate, tot jocul nostru este un aut repus de la mari. Domi! Ștef! Eric! Ai grijă acolo, da! Din partea asta. Bravo! Ai înțeles? Eric! Fără faul, da? Adnan! Nu, nu-i de la jumătate. Da, ia! Mai mic, pe da. scurt. Marcaj, Eric, stai aproape de el! Tobi! Adnan, mai în spate un pic. Adnan, mai în spate. Mai. Ștef! Hai, acolo tu dai cu capul. Ți-o dă ție, hai să vezi. Băi, Eric! Direct! Du-te! Urcă! Du-te! Bravo, copile! Hai, Luca! Hai, Luca! Bravo, Eric! Coboară, Lucas! Coboară! Hai, fața! Fără faul, Domi! Da, Domi! Bravo! Bine! Hai! Bă, Ștefane! Bă, Ștefane, coboară! Ieși! Vino, Eric! Bravo! Hai sus! Hai să bine! Fără faul, tăi! Toate dacă nu mergi, vezi că ești om. Fără faul, Ștef! Ieși! Ștef! Fără faul! Repede, Ianis! Bă, Ștefan! Face salva. Hai, Răzvan, ești atent, da? Ia tata! Coboară pe linia porții. Ștefane, Răzvan, așa așează-i. Raimond! Marcaj! Ștef! Marcaj! Ia! Așa, bravo, David! Domi, nu stai bine! Așa! Hai, Răzvan! Mai pe copile fault aici! David, mai sus! Da, merge Dominic! Dominic, lung de linie! Noi din prima, mai repede! Mai repede, Dominic, lung de linie! Joacă pe David! David! Vino să primești și tu! Joacă lung de linie, David! Raimond! Că n-are cu e unul singur. Sus, Raimond! Hai, domnule, Da, Raimond, da! Hai, du-te, Ștefan! Joacă, băi, cu Luca! Hai, Raimond! Da, Raimond, da! Eric! Băi, Eric, odată, băi, copile! Dă la poartă! Da. Hai, Ștefan! Bravo, Dominic! Schimbă! Bravo! Hai, Ștefan! Și da, Bravo, Luca! Fluierat! Vezi că a fluierat! Da, stop! Bravo, bine, Domi! Bravo, copii! Dați prieteni! Șef! Bă, băieți, lângă tine, ce aștept? Ce-ai făcut? Adrian, bine încercat, bravo, pe interior.
Hai, da, nu te faci. Du-te, hai mai repede. Da, Matei! Du-te cu el, du-te cu el, Ianis. Nu-ți pleacă în spate, Ianis! Hai! Băi, că rămâi singur acolo! Dă înapoi, dă-mă la poartă. Dă-mă la poartă! Așa, băi, Poda, vezi? Hai, stii și tu. Hai și tu, ajută. Vezi să nu dea în tine. Hai, tine. Hai, tine. Așa. Hai, hai. Gata, ai ieșit. Calm, Ianis, respira. Te nu mai da pas încet, ce-am vorbit la... Nu știi ce am învățat cu mâna, da? Fabi! Ianis, ia uite, mă, frate. Ai muncit degeaba și ai dat un pas încet. Fabian, dă-mi geaca jos, mă, poate ține aia. Trage-mă! Roșu bate. Nu le-o da, nu le-o da. Nu le-o da. Așa ai tine! Hai, Ianis. Vorbește-mă frumos, mă. Că dacă îl faci pe picioare, ce vrei să-mi zic? M-a speriat că n-am văzut că a venit mingea. Ajută-l tu dacă vezi cum o faci. Am o cariocă, stai o leacă aici să te nu gulesc. Vrei să te faci și joacă acolo, cât stai? Hai, ia-o! Nu, bă, că ei sunt bărbați, nu. Bă, Matei! Hai, hai. Centru! Băi, Justine! Justin, te faci mingea în centru! Spatele tău. Soarele este... Hai înapoi, respira. Bravo, hai înapoi. Și pleacă, Matei! Poate o lungă odată. Așa. Du-te, că nu te-am prins. Urcă, Rafa, urcă, urcă. Hai, nu iese, nu iese de aici. Roșu bate. Bate-mă, bate-mă. Pleacă. Lasă cu jur. Hai. Hai, că nu vine, Matei. Haide, Marcaj! Marcaj! Lucas! Lasă-te, bă, Matei, că te-am Lucas! Ia-te pe lung! Distanță mare! Urmărește. Cu efect, da? Ianis! Bun. Haide! Bravo, băi! Cărea cineva la noi. Bravo, hai! Bravo, copii! Hai! Nu! Ianis! Așa, pe Fabian. Da, Fabiane! Hai, Fabi! Ia, mă, copile! Da, Cristi, da, să-l vezi! Da, Cristian! Hai, țină fața. Da, Cristi! Bravo! Băi, Fabi! Hai, mă, că ești moale! Pune piciorul și tot, dată! Pe timpul verii, când duceam... Nu facem bord, nu pui piciorul, nu dai la poartă! Apă piept! Stai acolo cu sucarul invers. Că eu l-am mare. Da, Luca! Daniel! Hai, Stim. Hai, Luca! Hai, băieți! Coboară cu fața! Hai, Stim, aproape de el, aproape de el, aproape de el, aproape de el. Hai, băi, Fabi, nu te băi! Urcă, Atenție, urcă! s-a puțin, primit. Băi, Fabian, să urcă! Bravo,
Tecuță, cap. Trebuie să primești, Fabian. Odic. Și tu, Istine. Du-te, Fabian! Că cu ea, du-te, Tecuță. Ești la el. Ești la el. Bravo, Bușu. Bravo. Adu Odic cu acea. Hai, Fabian, că mergi pe teren, bă, Tecuță, Leacă, Cristian. Hai, bă, Tecuță, dai pasul Dai, în Anis, primul dai, om. Anis, dai, Anis. Ei! Bravo, nu-i nimic, Anis, e faul, bravo. Băi, Fabi, facă-mă viață cu tine, mergi pe teren. Hai, da și la poartă, Băi, băieți. sport! Dai fața, Istine. Ia, urmărește. Ei, Justin! Sus, pe lung! Acolo, la Justin, Matei! Urci, Matei. Lucas! Da, direct, Lucas! Cristi, bravo! Marcaj, Matei, la bară! Lasă-l pe bușă! Marcaj! Lasă-te, David, să facă. Marcaj! Lasă-l pe bușă! Rafa, e Bușă, voi! Băi, Stine! Rafa! Bravo, Rafa, nu nimic. Hai, hai. Tot așa, copii! Haideți, băi, mai atent. Ianis! Joacă pe Hai, Cristi, Cristi! Cinci! Da, Cristian, acolo, plec! Bravo, Cristi, dai-o! Hai, David, mai aproape, n-are voie să Da, gândească. Cristi, da! Nu-i nimic, Cristi, sus! Aproape, Fabi! Bine! Hai, atent cu fața, cu fața. Cristi! Cristi, pleacă-mă! Pleacă, Cristian, haide! De ce te grăbești, băi? Hai, Istine. Hai, Istine. Bravo, Luca! Ia uite tătii cu milioanele! Ai ratat milioanele! Galben. Galben. Du-te, du-te! Hai, Anise. Aveți grijă să nu vă loviți! Stă bine! Hai, Cristian. Matei, dacă nu te opreai, nu te dea. Hai, hai, hai! Pe la poartă! Nu! Bravo, hai, Tecuță! Dă-i două la șut, Fabian. Băi, Te-am Matei. fața porții, mai Haide, bă, lasă trasul micii. Dă, mă, trage. Hai, Anise, ai fața. Stă bine, Rafa! Bravo! Bravo! Da, Matei! Treacă, Rafa, treacă. Bravo, Matei! Hai, că Hai, Rafa, urmărește cu tăi. Hai, Matei, tu primul! Hai, băi, putin gura, mă, să Bravo! Tu, Bușu! Bate de acolo! Atât! Triplo! Ianis! Triplo! Hai, Cristian! Și? Băi, Ianis, du-te repede, copile! Haide! Hai, mă, bun, să duci și opre! copii! Oh, nici n-a ieșit! plec! Dai-o! Ți-a dat-o, Istine. Ți-a dat-o! Bravo, Bușu! Până jos! Rafa! Ce, tu pauză? Noi! Paul, Matei, hai! Hai, Istine, dai și tu la poartă. Paul! Fabi! Dați-te-mă mai față. Hai, te-ai lași pe ea și de-aia. Hai! Alergăm și noi cu privirea! Mai față. Rămâi pe respins! Bravo, Luca! Matei a zis, frate, tu îți dă 50 de lei, chiar și așa! Haide, sus, sus, sus! Sus,
Fabiane, sus! Hai, hai! Hai, Răzbin! Orice greșeală se plătește. Bravo! Corner noi, bravo Matei. Marcaj! Marcaj! Matei, la bară, Matei! Ia marcaj! Da, Lucas, ia uite aici, da, Răzbi! Și Răzbi, prinde, bravo, copile, repede! Justin, Justin! Bravo! Hai, bravo, așa! Pleacă iar! Pleacă, Justin! Dă la poartă, Lucas! Bravo, Lucas! Bravo, copile, bine! Haide, hai să dăm gol! Bravo, Răzbi, bine! Haide, mai dăm gol și am plecat! La 20 de metri, băi! L-ați avut voi, v-am pus la 5 metri! Vă numărați singur! Dați-i fața, amicii! Să vă dea arbitru în spate! Fabi! Așa, acolo, Fabi! Da, Fabi! 5, atacă mingea! Hai, Matei, hai, Matei! Hai, ia la părăsău! Joacă, Ian! Ian, dai! Sus, repede! Da, urcă, Cristi, la careu! La careu! Și! Da, Cristi, da! Bravo, copile! Justin! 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 Mai repede pasează! Bravo, respiră! Muctarul ăla acum este, băi! Fabi! Du-te în spatele lor! Du-te în spatele lui... Cristi! Du-te în spate acolo unde e Fabi! Cristian! Wow! Haide, mă, Cristian! Ei, da! Hai, te rog! Erai Băi, stați mă, Ian! fața mingii zidului și vă numără arbitru! Nu vă aduceți voi de cap! Rămâi tu că ești mai așa, Ianis, nu te iei. Ia uite-te, băi! E același lucru ce au făcut mai devreme! Te duci de acolo și te duci direct lansat, direct pe bara a doua. Lasă, Aici ce facem, mă, domnule? da? Deci direct spre bară, da? Pleacă! Da! Hai, Ianis! Calm! Hai, Ianis, du-te tu! Bine, Ianis! Vezi că vine din spate. Hai, Codaș. Hai, băieți. Bravo, Codaș. Ce faci acolo? Clar, l-a faultat, dacă asta pot picioare. Da, Cristi! Da, Cristi, da! Dă-o la poartă! Nu faultați! Hai, hai! Hai, Stefan, lași! Încă o dată! Stop! E singur! E singur! Bine! Ajută-l! Ei, serios? Dar dăm și vor copii? Băi, Ianis, bagă, tată, că dacă așa vrea, bagă și tu, Justine, dacă nu bagi, ești mâncat acasă. Băi, rupeți-le picioarele, da? Lasă-i! Hai, lasă-l, lasă-l, pe al meu, încearcă pe al meu. Ianis! O meci a băgat la un lecări, acum a devenit închis. Hai, te cap! Sigur! Nu! Da, sunt. Sunt antrenor, stai aproape de el. Stai aproape de el. Hai, Ianis. Lasă-o. A ieșit. Calm, Ianis, nu mai alerga după ea. Așa, tată. Ăsta e fotbalul. Urcă, urcă. Acum urcă. Da, părinții pe teren. 6 secunde, domn arbitru. Domnul arbitru, dar părinții stau pe teren? Se arbitrează? Hai, nu se Păi, mă arbitrează mai tare ca tine. Paul, tot ce nu sunt din asta. Hai, Matei, pleacă de la față și gata.
Auziți? Vă rog frumos în tribună, nu putere. Sunt tribună. Eu, 3 secunde. Hai, Matei! Dar o nimic! M-a dat aici, tot aici. Hai, uite-mă! Justina, le-ai pierd. Ia, veniți toți afară! Hai, Ani. Haideți toți afară! David, lasă-l și ăștia afară. Nu-i vorba de asta. Domnul din capăt îl certa pe al meu. N-am zis nimic, am făcut din gură. Vine călare peste și îl comentați. Hai să lăsăm copiii comentați. Ce-am comentat? Dau indicații la copiii mei. Dau indicații la copiii mei. Hai să lăsăm copiii să joace ei. Dați indicații la copii. Bravo, bravo, bravo. Hai, Raimund! Nu se toace! Bravo, Raimund! Ce-ar fi să strigăm toți la copii cu capit? Și le dăm indicații după un altă. Dar ar fi un balamuc aici, nu? Dacă se dă fiecare la copii, nu ar fi un balamuc. Bravo, Ian. Bravo, Ian. Bravo, Bravo, Iisus. Bravo. Denis poate trezești și două. Bravo, copii! Bravo, copii! Dă-mi fața porții, Raimund. Asta. Încă una. Șut, șut, șut. Dă-mi fața porții. Asta. Șut, șut, șut. Hai! Și de la parte! Bravo! Bravo, copii! Coboară un pic. Coboară un pic, Ianis. Nu, Raimund. Acum! Așa! Dați unul lângă altul. Vorbiți să leacă. Mama! Mama! Hai, tată, dă și noi un gol. Hai. Vezi că se flocăiască. Dă minge aici, e fault. Acolo. Da, David, da! Hai, Raimund! Protejează acolo. Dacă voi vedeți că vine mingea, voi vă băgați sub ea! Este despre poartă, voi ieșiți! Sorine! Azi fără desert! Arătat! Adnan, pleacă! Și tu, Ianis. Și tu, Ianis, e la fața deja. Bravo, bravo. Haideți, hai cu mine. Raimund! Nu te oprești! Marcaj! Aceeași piesă. După ce bați Ianis cu un pas în față. Hai, Nico! Hai, Nico! Hai, bă, oprește odată! Da, David, nu te oprești! Da, David, da! Lucas, Lucas! Da, Lucas, pe Lucas! Să greva te cu capul! Și s-a găsit pe aici! De ce mă intră cu mine în interior? Bine, da! Da, David, da! Hai! Hai, Matei! Pe preluare, Matei! Bravo! Fără fault! Ai tras, Ianis, și a fost, ai tras. Ianis, coboară, fața la joc. David, fii atent!
David, nu te oprești! Hai, David! Urcă-mă, urcă în Da, ea. Lucas, tu! Bravo, băi, Lucas! Matei! Hai, Sava, și Hai, Ani! Hai, Raimon, nu pierzi mingea! Hai băieți, Urcă, Raimon! Și dai un David! Nu mai mă pasează cu David! Calmează-vă puțin, tu mai tușat aici, ați dat pas cu ăla lângă tine. Numai aici ți-a dus o tușă. Hai, David, hai! Hai, Raimon, da! Hai, Dane! Hai, Adrian. Hai, Raimon! Adrian, dacă te vedea costele era așa. Luca! Luca! N-a bătut, i-a dat mingea, mă. Lucas! Ianis! Bine, mă! Hai, Fele, bă. Da, așează la sus! Hai, hai, hai! Hai, Ianis! Dai cu șut! Adrian, fie cheamă. Șut! Hai, hai, hai! Bravo, Adrian! Hai, Ștefan, uite! Bravo! Hai, Nico! Băi, Ștefan! Coboară-mă mai repede! Marcaj! mai repede puțin, mai repede. Mergea pasul cu Sava. Simplu! Ieși! Ieși, David, ieși! Hei, hei, Tomi! Tomi, simplu! Fără fault. Și? Ieși, ieși, Adar! Intră mai în careu! Bravo! Ce joci acolo? Ai grijă aici! Bate, Dan! Marcaj! Haide, Nicolas! Dar nu te uiți. Pleacă, Ianis, pleacă de aici! Tomi, să l-ai în piept! Simplu! Și urcă, David! Urcă, David, la careu! Apar acolo! Nu pe loc, nu pe loc, nu pe loc! Hai, Nico, și! Hai, Nico! Hai, Adrian! Bravo, bă! Hai înapoi! Stai acolo! Centru, Ianis! Acum! Așa! Acum de atunci! Acum e atunci! Marius, vezi că vine? Hai, Ianis! Așa, hai. Hai, Ianis! Bravo, și! Urcă! Urcă, Doamne! Hai, Ștefan! Șut! Șut! Tu, Adrian! Bravo! Tomi, coboară! Hai, Nicola! Hai, Ștefani! Hai, David, nu iesă! Ia afară. Hai, hai! Pleacă în spate, Dominic! Dominic! Lalule, urcă fața porți! Hai, Nico! Da, Dominic, nu mai lăsa să plece în spatele tău! Pleacă-mă, Nicola, și cauți acolo. Da! Și simplu! Hai, Ștefane! Du-te, David! Hai, David, hai! Și urcă, Adrian! Hai, Nicolas! Hai, David! Ianis, bate tu! Hai, Nico, mai concentrat! Sava mai în careu! Demarcă-te! Adar! Ianis! Careul Marcaj! interior! Marcaj! Marcaj! Și! Hai, David! Interior, Hai, David! băi! Hai, David, hai! Da, David, da! Nu te oprești! Hai, David, nu mai pasează! Cap, cap! Da, David, da! Direct! Bravo, copil! Hai, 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 hai,
Faul. Bravo! Hai tu la Du-te! Urcă-te! Joacă! Prinde-o! Lasă mâna! Stânga! Ai noastră! Din preluare. David, da! Hai, Nicu! Eric! Nu mai întoarce așa. Hai, Eric! Da, pune piciorul, joacă! De ce așa? Joacă-mă lângă linie! Step, haide! Intră la alu, uite, intră la alu! Ia uite, Lucas, să nu ții de față! Acolo, David! Adriane! Scos copilul, să te poate, spucată la poană! Doar că aruncă Ianis. Ia, David! Bravo! Nu te mai întoarce. Joacă lângă linie, vai copile! Băi, Eric, ce mă cu tine? Raimon, pleacă în spatele lui! Da, Raimon, și ia uite! Hai, Raimon! Tipul! Da, măi, da! Așa, bravo, Eric! Fără faul, stă la aproape de ei! Dă lângă tine! Urcă, Adrian! Acolo, Ștef! Băi, Ștefane! Dă-te în față. Acolo, ți-am zis! Bravo, Darius! Nu te repezi! Bravo, Darius! Băi, Ștefan! Ce mă rămâni, copile! Hai! Bravo, Raimond! Copile, ți mai calm! Eric, acolo, Eric, da! Ștefane, băi, copile! Hai, Răzvi! Bravo, Mihăiță, bravo! Bravo, Iani! Așa, mă, nu te mai întoarce. Merguiem! Bravo, Iani! Bă, Davide! Hai, David, nu iesă! Da, Raimond! Hai, Raimond, haide! Bravo, Dan! Hai, Raimond! Hai, Ștefan, golul tău! Bine! Hai, Ștefan, golul tău! Aici! Hai, Ștefan! Eric! Băi, Ștefan, dă-te lângă el! Dă-te lângă el, frate! Nu mai dați nimic! Așa, stop! Și ia-l în braț! Așa! Da, Raimond! Arbitru! Bună joc! Da, David! Întorci-o! Bravo, Davide! Bine, copil! Lângă linii! Așa, stai lângă el! Aici aruncă! Da, Eric! Da, Eric! Hai, Eric! Da, Eric, ducă! A greșit el ca aruncă! Hai, că autul ăsta e aproape jumătate de gol! Dacă-l spate lui Ștefan! Hai, bagă capul, Ștefan! Bagă! Hai, David! Bravo, copile! Bravo! Coboară înapoi! Partea ta! Și urcă, Adrian! Direct! Bravo, Luca!
ieși! Da, Remu, da! Hai, Remu! Hai, Darius! Ai în Ăsta spate, e în om. spate. Haide, fă-l ai om! Pas! Și urcă. Trage Adrian la poartă, ultima.